Astăzi am fost la Luca să vedem cât de bine se combină cu Royal Bubble. Ce avem aici? Copii cu Nutella. Hai să vedem cât de bine merge cu Royal Bubble. Bă, are mai multă Nutella decât mă așteptam. Copii clar, se știe că e bun. Hai să vedem cum Brown Sugar Milk, eu cred că merge belea. No, nu cred. Incredibil. Cu tapioca. Luca, dacă vreți, vă dau rețeta la tapioca. Ne-am dat și v-am schimb. Să o băgați în copii, că n-aveți idee cât de bună e. Mamă! Să nu credeți că e făceasă ceva, pentru că eu sunt genul de om care mănâncă pâine cu lapte și n-aveți idee cât de bun e un covricul Nutella cu un Brown Sugar Milk de la Royal Bubble. Hai că bună! Bun rău de tot, jur! Hai să vedem acum. Nu știu cât de bine o să meargă un Luca tradițional cu un Royal Bubble. În primul rând, ca să vă placă combinația asta, trebuie să fiți genul de om care bagă cartofi în înghețată. Eu sunt